După temperaturi dogoritoare, ne pregătim de ploi. Meteorologii au emis un cod galben de vreme rea care vizează 16 județe. Avertizarea a intrat în vigoare în urmă cu câteva minute, e valabilă până la ora 21. Cu detalii vine Meda Andrei, meteorolog de serviciu în cadrul Administrației Naționale de Meteorologie. Bună ziua! Bună ziua și bine v-am găsit! Ce informații aveți? În partea de sud-vest a țării, mai precis în Oltenia, de asemenea în nordul Munteniei, în sud-vestul Transilvaniei, dar local și la munte, vor fi în orele următoare și până în cursul serii averse cu descărcări electrice, intensificări de scurtă durată ale vântului, vijelii și grindină. De asemenea, așteptăm cantități de apă care să depășească 20-30 de litri pe metru pătrat și izolat 40 de litri pe metru pătrat. Vor fi zone cu instabilitate atmosferică și în weekend, sâmbătă în partea de vest, centru, nord a țării, de asemenea la deal și la munte, iar din noaptea de sâmbătă spre duminică și pe parcursul zilei de duminică și în celelalte regiuni. Ce informații aveți pentru capitală? În București o vreme frumoasă, dar cu o probabilitate mai mare în a doua parte a zilei de sâmbătă vor apărea și aici averse, descărcări electrice și intensificări de vânt. Deocamdată însă frumos, cald, cu temperaturi ușor peste 30 de grade. E deja aproape finalul săptămânii. Ce vești aveți pentru cei care se pregătesc să meargă pe litoral? Pe litoral o vreme bună, temperaturi între 23 și 26 de grade, apa mării cam între 18 și 20 de grade, dar duminică, tot așa spre seară, ar putea să apară și acolo averse cu descărcări electrice, intensificări de vânt. Însă până atunci o vreme foarte bună. Vă mulțumesc! Meda Andrei, meteorolog de serviciu în cadrul ANM.